ați venit în Ubud, Bali. Sunt toate gradele posibile afară. Deci aici dacă depășește cineva în fața ta pe contrasens, tu ești de vinovat că nu-l lași. Că el normal cu motocicleta are loc să încapă de tine. Tu trebuie să dai în partea stângă să-i faci cu loc. Să-i faci lui loc.